Ne-am obișnuit să credem că știința este acel spațiu sacru al rațiunii pure, neatins de ideologie, dogme sau preferințe personale, că oamenii de știință sunt ghidați doar de date, dovezi și logică. Dar ce se întâmplă când chiar din interiorul comunității științifice se ridică o voce care spune: nu e chiar așa? Această voce este Robert Laughlin, profesor de fizică la Stanford și laureat al Premiului Nobel pentru fizică în 1998. Cuvintele sale nu sunt o opinie de margine, ci o observație gravă. Citez: teoriile despre tot în general și teoria corzilor în particular mă derutau din ce în ce mai mult pentru că sunt infalsificabile. Nici o experiență nu poate dovedi că sunt false. Am realizat că oamenii acceptau teoria corzilor din motive ideologice. A fost un șoc teribil pentru mine pentru că eu credeam că oamenii de știință resping orice formă de ideologie, nici pe departe. Am încheiat citatul. Teoria corzilor este o încercare ambițioasă de a unifica toate forțele fundamentale ale Universului, gravitația, electromagnetismul, forțele nucleare, într-o singură formulă matematică. Ea presupune că particulele elementare nu sunt puncte, ci vibrații ale unor corzi extrem de mici care ar oscila într-un spațiu cu mai multe dimensiuni decât cele pe care le percepem. Este o construcție fascinantă, dar nu produce predicții concrete, testabile, și nu există până azi niciun experiment care să o confirme sau să o infirme. Laughlin nu critică neapărat scopul acestei teorii, ci statutul ei epistemologic. Teoria corzilor nu este problematică doar pentru că este extrem de complexă sau incomplet formulată. Este problematică pentru că în forma actuală nu oferă nicio cale de verificare experimentală clară. Știința autentică este caracterizată prin capacitatea de a fi contrazisă. Ori aici avem o construcție atât de speculativă încât nu poate fi nici testată, nici infirmată. Iar în momentul în care o teorie imposibil de verificat devine dominantă, susținută cu fervoare și impusă ca adevăr probabil, intrăm pe terenul ideologiei. Laughlin semnalează un pericol real, o formă de materialism științific care se prezintă ca obiectivitate, dar care funcționează ca o credință nedemonstrabilă. Teoria corzilor nu este acceptată pentru că a trecut testul experimentului, ci pentru că sună bine, promite totul și împacă totul, adică exact cum funcționează orice mit fondator. În lipsa unei transcendențe recunoscute, lumea academică și-a creat una proprie, o metafizică de laborator, care are toate caracteristicile unei religii fără Dumnezeu: mister, limbaj inaccesibil, inițiați și o dogmă care nu poate fi pusă la îndoială. Laughlin nu respinge știința, din contră, tocmai pentru că o respectă, ne avertizează că adevărul nu trebuie protejat de întrebări. Știința nu este un refugiu pentru ideologii rafinate, ci un drum spre realitate, oricât de incomodă ar fi.